Acesta din spatele meu este un televizor de 65 de inch de la Xiaomi și e primul televizor de la Xiaomi pe care îl testăm aici pe canal. Hai să vorbim despre Xiaomi TV A Pro 65, varianta 2025, pentru că mi se pare că e pe piață de vreo 2 ani de zile cel puțin și există încă cel puțin două modele pe care o să le găsești probabil listate în magazinele în online. Și n-am să spun prețul la început, vorbim despre el mai încolo, dar eu n-am rezistat să nu-l caut pe internet și mi-am dat seama că poate fi un Best Buy din mai multe puncte de vedere. Așadar, ce avem aici? Avem un ecran de 65 de inch cu o margine suficient de subțire ca să nu o poți observa în utilizarea de zi cu zi. Avem niște picioare foarte stabile care se întind destul de mult în partea din față și în partea din spate. O să ai nevoie de o comodă suficient de lată ca să-l poți așeza liniștit sau mai degrabă îl pui pe perete acolo unde îți recomand. Asta mi-aș fi dorit și eu să fac, doar că n-am găurile date în perete și am zis că nu fac chestia asta doar ca să testez acest televizor, dar i-ar sta mult mai bine pe perete, mai ales dacă iei varianta de diagonală mare ca să-ți poată încăpea boxa de centru, de exemplu, la mine destul de mare, sub el, acolo unde ar trebui să fie. Acum designul e subiectiv și dacă stăm să ne uităm totuși la toate televizoarele, toate sunt niște dreptunghiuri cu niște margini extrem de subțiri, cu câteva mici excepții. Scopul lor este să se integreze cât mai bine la tine în sufragerie. De aceea nu-ți recomand să ai o mobilă din aia care ți înconjoară televizorul, o bibliotecă din aia, o mobilă de sufragerie, cum îi mai spune dacă o cauți pe internet, în care ai toate laturile televizorului acoperite de dulapuri și de mici chestii pe care să le pui acolo pe rafturi, ca să-ți arate frumos în sufragerie. Nu, varianta asta pe care am ales-o eu, de exemplu, cu o simplă comodă lungă pe care să poți pune toate chestiile de multimedia pe un singur perete, mi se pare că arată cel mai bine. La partea de greutate nu trebuie să-ți faci griji, ca orice televizor din 2024/2025, pentru că dacă ai observat în denumirea lui apare un 2025, e ca la mașini, știi? Lansează în 2024 modelul pentru 2025, ceea ce este ok. Este foarte ușor și poți să-l pui pe orice fel de suport. Ia-ți un suport din ala de 100 și ceva de lei, care îți permite eventual să-l înclini puțin și pune-l la înălțimea la care te uiți tu. Adică dacă tu stai pe canapea și ai o înălțime de 1,10 m, de exemplu, la nivelul capului, de la sol, puneți televizorul cu jumătatea lui la aceeași înălțime. În așa fel, privirea ta cade exact pe mijlocul ecranului și atunci când te uiți la televizor, nu trebuie să stai să-ți miști ochii foarte mult. Nu o să-ți obosească nici gâtul, pentru că dacă îl pui foarte sus, vei avea poziția asta, ceea ce nu e deloc confortabil. Ca orice televizor, e compatibil cu variantele de montare VESA, toate suporturile pe care le găsești pe internet o să-l susțină, dar totuși uite-te la capacitatea lor de susținere să fie măcar de 55-65 de inch. Apropo, televizorul ăsta vine în 4 diagonale, dacă nu mă înșel, 43, 55, 65 și mai e și o variantă de 32 de inch, care oricum e Full HD și nu vorbim despre el. Acum, la capitolul display, este un 4K nativ, adică 3840 pe 2160 de pixeli și se vede absolut impecabil la orice te-ai uitat, pentru că cam toate variantele de streaming de la YouTube, Amazon, Disney+, Apple TV dacă ar merge la noi în țară, HBO Max suportă 4K pe partea de streaming. Pentru partea de TV sunt câteva televiziuni de la noi care îți pot trimite semnal în 4K, dar majoritatea vor face upscaling cu ajutorul procesorului televizorului. Și vorbim și despre acela în curând. Ca și tehnologie de ecran, peste afișajul IPS avem o suprafață QLED. Este un strat care se pune adițional peste ecranul IPS ca să se vadă culorile mai aprinse, mai dinamice și bineînțeles să aibă un contrast mai bun. E o tehnologie pe care o folosesc mulți producători de ceva vreme și care oferă într-adevăr o luminozitate și niște culori un pic mai bune decât ce vedeam în trecut. Nu aș putea să o compar cu tehnologia altor producători pentru că fiecare o folosește puțin diferită. E practic acel Quantum Dot de care probabil am mai auzit și pe la alți producători. Tot la partea de ecran avem și standardul de culoare DCI-P3 pe care îl atinge în proporție de 94%, 1,07 miliarde de culori. Nu că asta ar fi problema la televizoarele din generația asta, dar avantajul este că îți reglează culorile așa cum le trimite, de exemplu, platforma de streaming. Dacă el trimite semnale pentru un anumit tip de roșu, același roșu va fi afișat și pe ecranul televizorului. Este o setare mai degrabă de calibrare care ajută într-adevăr și îți recomand să o activezi pentru că el vine setat în modul standard, trebuie să intri într-un parte de profil și să-l setezi de acolo. Nimic complicat la capitolul ăsta pentru că avem un sistem de operare extrem de ușor de utilizat. Vine cu Google TV și asta este momentul în care mă bucur că mulți dintre producătorii de televizoare au ales să nu-și mai construiască ei propriul lor sistem de operare pentru televizoare, pentru că mai degrabă folosesc unul care e deja destul de popular și, bineînțeles, ușor de utilizat. Și atenție, Google TV diferă puțin de Android TV. Android TV e
partea de bază a sistemului de operare peste care vine producătorul cu interfața lui și cu meniurile lui. Și aici, în cazul de față, este un Google TV curat și este mult mai bine așa, pentru că ești deja obișnuit cu partea de meniuri dacă ai avut, de exemplu, un Chromecast sau un Google TV separat. Acel dongle prin HDMI, căruia i-am făcut review aici pe Cavaleria și m-am bucurat foarte mult de el, chiar îl am acolo montat în continuare și îl folosesc cu proiectorul meu. Cum spuneam, meniul e foarte simplu de utilizat. Zona de setări este disponibilă extrem de ușor de aici din partea din dreapta sus, apoi treci prin toate meniurile posibile, nu sunt extrem de stufoase, sunt foarte bine integrate și poți să îți setezi conectivitatea de aici. Eu l-am legat, de exemplu, la rețea pe cablu, pentru că așa fac cu orice televizor. Îți recomand să faci lucrul ăsta și să nu folosești Wi-Fi-ul, chiar dacă ești aproape de el, mai ales dacă ești aproape de wireless, pentru că de obicei, dacă îți așezi routerul cum îl am eu, chiar acolo în spatele televizorului, în partea de jos, atunci semnalul de Wi-Fi s-ar putea să înceapă cumva de la marginea televizorului și să nu-i ofere conectivitate corectă. Cablul este sfânt și el este cel care o să te ajute să-ți încarce, bineînțeles, toate serviciile de streaming foarte repede, așa cum se întâmplă și aici. Dacă ți se încarcă, de exemplu, filmele greu pe streaming sau meniurile de YouTube sau și așa mai departe, să știi că s-ar putea să fie din cauza Wi-Fi-ului și nu din cauza televizorului. Partea mișto este că are și Bluetooth și poți să te conectezi cu orice perechi de căști ai vrea. Am conectat la el AirPods-uri, am conectat căști care sunt destinate telefonelor cu Android, orice tipuri de căști le vede, le suportă și le recunoaște și te poți conecta ca să-l folosești atunci când familia ta, de exemplu, doarme sau vecinii tăi. Acum, despre partea de sunet, pe Bluetooth n-am niciun comentariu, depinde de căștile pe care le folosești. Dar pe boxe avem două difuzoare de 10W care se aud ok. Iar partea de setări de sunet, acolo sunt extrem de multe standarde pe care le suportă, cum ar fi, de exemplu, Dolby Atmos, DTS:X. Practic, dacă ai un soundbar sau un sistem de surround 5.1, cum am eu, de exemplu, setat lângă televizor, sunt două boxe acolo, mai sunt două difuzoare jos de bas sub consola respectivă, bineînțeles difuzoarele din spate și boxa de centru, ar trebui să se audă absolut impecabil. De aceea îți recomand de fiecare dată să-ți cumperi un sistem de surround. Dar, dacă nu ai spațiu pentru așa ceva sau nu vrei să mai investești în plus față de prețul televizorului, află că sunetul de pe el este mai mult decât decent. Este ok, având în vedere cât de subțire este, pentru că are două difuzoare care bat în partea de jos, îți vor arunca sunetul în consola pe care stă, iar pentru un apartament cu două camere cu o sufragerie de vreo 18-20 de metri pătrați, cred că este absolut suficient. Dacă vrei o putere mai mare, din nou mergi pe o variantă de surround. Ori soundbar cu un subwoofer, ori o variantă de surround completă cu boxe în partea din spate. Știu, e puțin incomod și pentru mine este să tot mut niște boxe pe aici pe lângă canapea atunci când vreau să fac niște chestii, dar mă încântă ideea de a avea un sunet foarte bun atunci când mă uit la filme. Acum, la partea de filme există multe setări, da? Eu l-aș trece pe modul movie și m-aș bucura de imaginea care vine de pe serviciile de streaming dacă am plătit, de exemplu, un serviciu 4K și cam atât. Acum, dacă vrei să folosești alte variante, cum ar fi, de exemplu, un laptop conectat la HDMI sau un media box sau eventual un computer, îți recomand să faci chestia asta pentru că automat calitatea unui film pe care l-ai downloadat pe PC o să fie mult mai mare decât ce obții pe serviciile de streaming, pentru că acelea depind, bineînțeles, de lățimea de bandă și de viteza de internet și majoritatea vor trimite informația la o calitate, să zicem, puțin mai redusă. Un pont însă, Amazon Prime am văzut că se descurcă cel mai bine la capitolul ăsta și trimite cea mai multă informație posibilă, suficientă cât să acapareze, de exemplu, o lățime de bandă de 300 de megabits pe secundă. Deci dacă ai un abonament destul de mic la internet, s-ar putea să aștepți un pic după buffering dacă te uiți la un film pe Amazon Prime. Dacă stai la oraș, ai cel puțin 500 de megabits pe secundă și n-ai nicio grijă în privința asta. Și ca să vadă că televizorul din spatele meu este real, telecomanda este extrem de simplu de utilizat. E una dintre cele mai simple telecomenzi pe care le-am văzut, apropo. Ai la dispoziție butoane de Netflix, YouTube, Prime Video, butonul de aplicații, iar butonul ăsta mic din centru colorat este butonul de căutare cu voce. Pur și simplu ți apăsa pe el și cauți Cavaleria.ro on YouTube. Și le-a găsit. Se mișcă foarte bine, după cum vezi. Nu are lag, nu are întârzieri decât atunci, de exemplu, când așteaptă informația de la serviciile de streaming și asta nu văd că n-ar fi o problemă. Uite, de exemplu, cam așa îți încarcă un clip de YouTube în 4K la rezoluție maximă. Asta e unul din clipurile recente pe care le-am postat pe Cavaleria. Acum ignoră și tu lămpile de aici.
Și avantajul faptului că este un Google TV îți ține minte istoricul pe care l-ai făcut pe YouTube, pe telefon sau pe laptop sau pe desktop. Partea de meniu e foarte simplă de înțeles. În zona asta de sus o să-ți apară, de exemplu, cele mai recente lucruri pe care le-ai văzut. În cazul de față m-am uitat pe Prime Video. Dar am, de exemplu, acces la Netflix, la mai multe aplicații, cum ar fi, de exemplu, Xiaomi TV Plus, care, spre surprinderea mea, îți adaugă foarte multe canale online. Cred că au făcut cumva o înțelegere cu anumite canale de YouTube sau canale de televiziune și au luat emisiuni mai vechi și le fac streaming constant pe platformele lor. Sunt multe canale acolo pe care le ai la dispoziție, practic o colecție care e gratuită, n-ai nevoie de abonament, n-ai nevoie de nimic și e disponibilă în orice țară. Asta în cazul în care vrei să-ți pierzi vremea cu ceva și să lași televizorul să meargă pe ceva mai puțin interesant, care să nu-ți distragă atenția de la ceea ce faci tu în momentul respectiv. Am găsit niște canale de DIY, de oameni care lucrează acolo și fac diverse chestii pe care aș putea să le las în fundal în timp ce lucrez. Dacă vrei să-ți vezi chestiile care te interesează pe tine, ai la dispoziție YouTube, Disney Plus, Netflix, Prime Video, Max, orice aplicație de care ai avea nevoie o găsești în magazinul Google Play, pentru că este un Google TV. Mai jos ai videourile sau clipurile sau filmurile pe care le-ai început să le vezi. Asta, de exemplu, este din Amazon Prime, asta este din YouTube și așa mai departe. Ai zona de YouTube, Mi Channel-ul, Xiaomi TV Plus, de care spuneam mai devreme, și mai poți să-ți adaugi pe pagina principală anumite chestii. Și pentru că e un Google TV, e foarte ușor să-ți trimiți imaginea și sunetul de pe telefon, de pe laptop sau de pe orice alt dispozitiv prin opțiunea de cast. Cred că ar fi o idee bună și pentru cei care au pensiuni sau hoteluri să cumpere astfel de televizoare, pentru că nu ai nevoie să te loghezi în aplicația de Netflix și după aia să uiți să ștergi contul și să stai panicat că următorul care se cazează la locația respectivă o să uite pe contul tău. Cum ziceam, la partea de performanță n-am întâlnit mari probleme cu acest dispozitiv. O singură chestie aș avea de menționat, mi-aș fi dorit ca procesoarele de pe televizoare să fie mai puternice. Și e o chestie pe care o spun de foarte multă vreme. Nu mă incomodează pentru că nu mă grăbesc nicăieri. Atunci când mă așez în fața televizorului vreau să mă relaxez și pot să aștept o secundă sau 2 secunde ca să se încarce ceva. Aici sunt responsabile, desigur, și serviciile de streaming. Atenție pe ce îl conectezi, pe Wi-Fi sau pe cablu, și dacă ai, de exemplu, varianta premium a acelui serviciu de streaming, cum ar fi, de exemplu, la Netflix, unde am observat că se încarcă mai greu filmele dacă ai varianta mai ieftină decât varianta premium, ceea ce mi se pare dubios, dar hei, în fine. Și da, știu că nu o să mă lipsesc de o grămadă de bani ca să achiziționez acest televizor și tocmai de aceea nu o să-l taxez foarte mult, pentru că procesorul nu este cel mai rapid din piață. E normal, nu este un televizor super mega premium, deci nu am așteptat de la el să fie instant. Trebuie să vorbim și puțin de capitolul conectică, unde avem, desigur, Bluetooth 5.0 ca să-ți conectezi orice fel de perechi de căști, Wi-Fi 2,4 sau 5 GHz, îți recomand cablu, este sfânt, insist pe chestia asta, 3 porturi de HDMI, unul cu eARC, ceea ce este super ok dacă vrei, de exemplu, să-ți folosești un soundbar care are posibilitatea să-ți ia sunetul și să-l sincronizezi așa cum trebuie, 2 porturi de USB, 2.0, atenție, nu sunt foarte rapide, deci un hard, chiar și o variantă mai veche, este suficientă, oricum sunt 30 și ceva de megabytes pe secundă de transfer, ceea ce te asigură că îți poate rula cam orice film de pe el. Ai, bineînțeles, Composite In, dacă cumva mai ai nevoie, sunt mufele acelea clasice, LAN, Optical Digital Out, mufă de căști, slotul de CI și, bineînțeles, tunerul de TV, care este un DVB T2 CE și DVB S2. Practic ai compatibilitate cu toți providerii de internet pentru cardul acela CI, care să se ofere decodarea programelor pe care le-ai cumpărat de la cel care îți dă probabil și internetul. O chestie foarte interesantă, la capitolul HDMI, dacă vrei să-ți conectezi un computer să te joci pe el, poți să faci chestia asta, pentru că are compatibilitate de HDMI 2.1 și are tehnologia AMD FreeSync sau acel Variable Refresh Rate, care să sincronizeze foarte bine frame-urile care ies din computer, din placa grafică, cu televizorul. În felul ăsta nu o să ai întârzieri și probleme de genul ăsta, cum se întâmplă, de exemplu, la televizoarele super accesibile. De aceea îți recomand să te uiți un pic mai sus atunci când cumperi un televizor, să ai măcar niște funcții de genul ăsta, dacă cumva vrei să-l folosești pe post de display ca să te joci pe el. Pentru că experiența de gaming este întotdeauna mai bună pe un display mai mare. Atâta vreme cât și acel display este compatibil cu placa grafică și reușește să-ți redea imaginile alea la o calitate și la o viteză suficient de bună. Așadar, suntem în 2024 și ceea ce mă bucură foarte mult este că pot să spun, uite un televizor care nu o să-ți rupă buzunarul și care vine cu toate tehnologiile pe care le vedeam acum câțiva ani de zile doar la televizoare premium. Avem un sistem de operare foarte bine pus la punct, care este suficient de rapid. Avem un ecran bun cu un strat QLED care îl ajută să aibă un contrast și o luminositate mult mai bună și mai mult decât atât, costă undeva pe la vreo 3000 de lei.
Varianta asta e 65 de inci, apropo, pentru că cel de 55 de 43 sunt mult mai accesibile. Așadar, este un televizor pe care să-l iei în calcul în caz că vrei să-ți schimbi televizorul la anul acesta? Da. Pentru toate diagonalele, 43, 55 și 65 de inci, ca să obții varianta de 4K, atenție, cel de 32 vine în Full HD. Ce aș fi adăugat în plus la el? Păi nu prea sunt multe chestii, că până la urmă televizorul a devenit cumva o extensie a telefonului nostru. Practic toate aplicațiile pe care le ai pe telefon, dacă le poți rula și pe televizor, atunci eu zic că suntem chit. Zic că ne înțelegem foarte bine. Acum, sunt tare curios dacă ai pus mâna sau dacă te-ai jucat cu un astfel de Xiaomi TV. Dacă l-ai văzut într-unul din magazine și dacă l-ai cumpărat, de exemplu, și l-ai folosit, să-mi spui ce părere ai tu pe utilizare pe termen lung. Eu l-am acasă de vreo săptămână și ceva și atât când m-am jucat eu cu el, mi-a plăcut. Mi se pare un televizor extrem de corect din toate punctele de vedere, ca și specificații, raport preț-performanță și calitate de video. La partea de audio nu o să comentez pentru că orice televizor care are boxe integrate, la grosimea unui astfel de model, nu se va auzi excepțional, iar asta o spune cineva care e obișnuit ca să aibă niște boxe de genul ăla, doar ca boxe frontale, care sunt niște boxe măricele. Adică uite și tu, sunt destul de mari. Și da, moșulicii aia doi stau acolo de cel puțin un an de zile. Suntem pregătiți tot anul pentru Crăciun. Dacă mai ai curiozități după ce vezi acest video, lasă-mi un comentariu mai jos pentru că televizorul mai stă la noi câteva zile și o să mai am ocazia să mai testez anumite chestii. Până acum, ți-am zis, nu mi-a făcut niciun fel de probleme și a funcționat super ok în toate aplicațiile pe care le-am pornit pe el. Am instalat și Amazon Prime și Netflix și YouTube, am făcut căutări vocale și așa mai departe. E pur și simplu un ecran foarte bun, foarte ok, care să-ți permită să-ți vezi conținutul tău preferat la o calitate mult mai bună decât ai putea să o vezi pe un ecran de laptop, de exemplu. Și eu sunt conștient de chestia asta pentru că m-am uitat mulți ani de zile la filme pe laptop sau pe monitorul de la PC. Încă mai fac chestia asta din când în când, mă mai prinde seara acolo pe scaun și mai deschid un serial pentru că, din obișnuință, îmi este lene să mă dau jos de pe scaunul respectiv, să mă urc în pat și să mă uit la televizor. Fiecare cu preferințele și cu piticii lui. Cam atât pentru astăzi. Acesta este review-ul lui Xiaomi TV A Pro 65. Cum ziceam, lasă mai jos un comentariu dacă vrei să afli mai multe chestii despre el. Și dacă ți-a plăcut, dă-i un like, dă-i un share ca să-l vadă și un prieten de-al tău, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine! Apropo, trebuie să apreciez cadrul ăsta, am muncit foarte mult la el. Sunt numai 5 lumini în momentul de față ca să fac setup-ul ăsta să arate cât de cât ok.